Yeah, Angelo și Rime zic. Aha, 2015, Apocalipsa. Mesaj pentru cei care mă critică, mi se rupe. Feriți-vă, vulcanul s-a trezit și erupe. Când intru pe instrumental sună letale, evoluția se vede de la an la an. Rămân de neschimbat, eu rămân original. Singurul prieten adevărat e cel imaginar. Dețin sunetul fin, îl închid în boxe, iar când îi dau drumul are forță de buldozer. Te văd ca prin ochii unui animal turbat, las rume în spate ca după un atentat. Camuflat în noapte, vânez ca pantera. Asta e problema, că și patul meu scuture tera. De când am apărut am fost un adversar pentru voi. Imediat o să vă ia de mașina de gunoi. Pace sau război cu filme cap ca Tolstoi, dar din păcate între noi rămâne doar război. Angelo și Rime zic, facem ce vrem. Dacă apar problemele, noi spunem no problem. Băieții sunt băieți indiferent de situație. Mergem mai departe, nu oprim în nicio stație. Angelo și Rime zic, facem ce vrem. Dacă apar problemele, noi spunem no problem. Băieții sunt băieți indiferent de situație. Mergem mai departe, nu oprim în nicio stație. În primul rând zic mulțumesc. Ăsta sunt eu, e timpul meu, sunt liber și zâmbesc. Privesc în depărtare, că m-am prins cum zboară timpul. Și crede-mă pe cuvânt că totul e extrem